Deci, salutare toată lumea, sunt Scroll, sau cum vreți voi să-mi ziceți, am mai zis chestia asta. Nu știu dacă o să mai încep cu intro-uri și căcaturi de astea, pentru că sunt mereu tentat să zic zoom și de astea, da. Deci, hai să începem. O să postez până fac gen 100 de abonați numai Skywars și câteva joculețe care mă mai joc eu ocazional, nu vor fi o serie. Hai să vă zic în acest episod ce ce joculețe mă joc eu. Păi mă joc cel mai mult, care mâine, nu când o să vedeți voi episodul, nu știu când o să pun acest episod și de asta zic. O să mă joc foarte mult Counter-Strike, CSGO, și gen o să o las mai moale cu CSGO, cu MC-ul. Și da, nu cred, sper să nu supere pe nimeni chestia asta. Morde-te, dracu. Tot pe mine, mă. Da, deci o să-l fiu mai low. Hai să-mi pun și eu ăsta. O să-l las mai low cu Minecraft-ul și o să mă axez pe CSGO și de-astea. Dar nu promit că nu o să postez Minecraft și de-astea. Nici nu știu încă. Nu m-am decis, pentru că știți că eu sunt un om indecis mereu. Așa. Și sper să nu supere nimeni pe treabă, să nu se supere nimeni, pentru că eu am luat această decizie și... Bă, tu vrei să te bat, mă? Măi, vezi că pot să sar pe tine, măi. Măi. Fraiere. Sal. Dă ce dracu. Am arc. N-am arc. Am poison și regeneration. Te cam dus, băiatul. Sal, băiatul. Sal. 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 Nu mai e. Sal. Îmi place că stai paralel, frate, cu arcul. Da, și când vorbeam de jocuri, fraiere. Mamă, și eu sunt mai fraier. Am sărit că nu trebuiam. Și ce o să mă mai joc ocazional? Smite, pentru că am level mic, vreau să cresc, vreau să învăț sincer jocul ăla. Și aș vrea să îmi spuneți și voi în comentarii ce părere aveți despre joculețul ăsta mic, Smite. Mic, e un joc care joacă o groază de lume. Mi se pare foarte șmecher, adică majoritatea prietenilor mei îmi ziceau să mă apuc de LOL. L-am încercat, sincer, nu-mi place deloc. Am jucat vreo 50, până am făcut un anumit level. Sal, băiatul. Bă, băiatul, bă. Ce vrem? Bă, ce tau să mor eu. Măcar am căzut amândoi. Da, și nu mi-a plăcut LOL-ul și m-am zis să mă apuc ceva asemănător cu LOL. Nu-mi plăcea
cum se controla, gen am LOL-ul instalat în PC pentru că mi-am făcut update peste tot și când mi-am cumpărat 2 monitoare, toate căcaturile astea, dar tot nu mi-am cumpărat un web nou, ceea ce asta e cam de întrebat, dar nu. Ăsta a venit să mă bată cu pickaxe-ul, serios? Orbă. Lasă-mă să enchantez chestii. Are power 3, oh, ia. What? Sharpness 2. Unde mă? Măi, care ești, măi? Asta aici. Cred că aplaudați prostia unui om. Și nu știu ce o să mai postez Skywars majoritatea, pentru că m-am lăsat un timp de MC. Vedeți că mi-am ales eu un skin oarecare de, și cum sunt eu un mare fan Naruto, am zis de ce nu să aleg un personaj din Naruto și am ales din ultimul film scos, care mai scoate unul care l-aștepți, Boruto cu copchii și de astea, dar nu cred că vă interesează asta pe voi. Fanii Naruto care sunt la mine pe canal, dacă sunt, la fura băiatul. Hai încă șmechere. Așa să mă stup. Da, deci cum am zis, fanii Naruto care cred că nu prea sunt la mine pe canal, știu despre ce vorbesc. Toate astea nu cred că sunt chestii noi. Hai ca să nu vă las pe majoritatea în suspans. Este vorba de filmul Boruto, care a apărut din august la cinema în Japonia. Aud pe cineva? Da, deci a apărut în Japonia în august, parcă. Și acum așteptăm să apară filmul care nu este în cinema. Și eu, ca mulți alți fani, așteptăm să apară, because it's foarte șmecher. Și da. Și aparent am făcut o mică mare prostie. Și da, nu știu ce o să mai postez. Am zis că am mai rămas eu cu încă unul. Și tipul ăla probabil e full enchantat. Eu sunt eu. Am un nac. O să mă folosesc. Fuck you, man. Gaura mătii. Și sincer chiar aș vrea să apară și da, v-am zis și despre ce aștept eu. Oho. Iubirea mea veșnică. Backstep-ul la băiatul ăsta și Victory. Ăsta e AFK. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Până data viitoare, eu am fost Scroll, Zoom sau cum vreți fiecare să-mi ziceți. Până data viitoare, bye bye.